Hei, salutare prieteni, cu voi este din nou X-Gamer și bine v-am găsit astăzi la un nou episod. Astăzi noi ne jucăm un joculeț foarte interesant ce se numește Hell Team Racing. Aici noi avem mașinile, avem doar jeepul de blocat. Next. Aici noi avem hărțile, avem una deblocată, dar avem 50 una de 1000 de gold și vom debloca două. Unlocked. Next. Aici trebuie să upgradăm la mașină. Nu avem bani să upgradăm fiindcă am cumpărat stadia. Și ne pornim. Aici tu mergi cu o mașină, ai combustibil și dacă ți se termină combustibilul, pe mașina se oprește și trebuie să iei tot de început. Deci colectezi cristali, bănuți diferite. Eu deja am murit, nu mai pun o dată. Colectezi cristali, bănuți și cu bănuții poți să-ți cumperi diferite mașini, mape, să-ți upgradezi mașina. Mie îmi place foarte tare acest joc. Și m-am decis să vă arăt și vouă, prieteni. Și dacă vă place ce fac eu pe acest canal, uitați de like, share, subscribe. Uitați că nu putem să trecem de acel delișor. Dăm un pic de viteză și am trecut. Vedeți mie, dacă mi se termina benzina acolo, apoi era să rămân acolo, fiindcă era dacă mă opresc, ori dacă mor, apoi trebuie să preiau totul de la început. Acolo sus sunt metri. Acum eu fac record de metri. O minge de plajă. Câți metri mergi, la 450 de metri să-mi dă bonusul. Vedeți acolo 450 de metri. Până când eu am mers, n-am viteză destulă să trec și îmi pare că se va termina benzina. Da, n-am viteză să trec. Da, prieteni, n-am viteză să trec pe aici. Combustibil. Bun. Oricum că muream. Deci, da, prieteni, dacă un joc mai tare cu voi nu mă... Auzi, e că așa e bine. E că așa este foarte bine și pentru mine și pentru voi. Start. Cercăm într-a doua să ne întrecem recordul nostru. Mai să mărim din prima 100 de metri parcurs și noi mai să mărim deja. Nu vă recomand și voi să vă descărcați acest joc ușor. Este valabil și pe App Store și pe Google Play. Mă pun pe prima mapă. Descărcați-vă, este un joc foarte cultivat și interesant. Este destul de descărcat, are 100 de milioane de descărcări. Înseamnă că lumea știe ce bine, știe ce descarce jocuri. Descărcați-l și voi. Pe mine mă puteți găsi pe diferite rețele de socializare. Dar până când o să rămân anonim. Noi pe acest canal ne vom juca mai multe joculețe foarte interesante. Dați subscribe, like, share. Hai la acest episod să ajungem la 10 like-uri, să vedem. Putem să ajungem la acest episod la 10 like-uri. Acest episod, dacă ajungem la 10 like-uri, eu mai filmez încă un episod de acest gen. Pe acest canal vă mai așteaptă diferite jocuri foarte interesante. Asta vă promit. Să vă abonați, că nu o să regretați asta. Eu încă sunt foarte bucuros că
După cum ați bine văzut, în episodul de Clash Royale mi-a picat o legendară din Free Chest. Prima mea legendară de când îmi doream eu. Și toate zilele astea când m-am jucat Clash Royale nu mi-a picat. Dar fix când am filmat primul video, fix în primul video mi-a picat și mie legendară. Dacă acel video nu strânge 20 de like-uri, nu știu. Mi-a picat legendară din Free Chest, fix în primul meu episod. Nu record, dacă ajung la 800 îmi dă bonus. Trebuie să mă stăru să ajung la 800. Nu, am murit. Fuck, am murit. Prieteni, mă voi juca puțin off-camera să fac niște gold ca să cumpărăm următoarea mașină. Acolo ne revedem. Deci, prieteni, noi am revenit din nou și eu am strâns 100.000 de gold și am cumpărat Monster Truck, o mașină foarte puternică pentru... Am cumpărat și o mapă nouă, Nexip, deșertul, adică ne jucăm pe ea un pic. Deci, ce putere are această mașină, cât e de înaltă. Cu aceasta greutate asta, îmi promit eu. Cât timp vă o să vă placă ce fac eu voi continua cu diferite jocuri. Dacă vreți, pot să fac și serii. Mă gândesc să fac o serie de Clash Royale, voi ce spuneți? Deci, da. Wow. Mă gândesc, da. Și cu această mașină mergi ușor peste dealuri. Vedeți? Da, mă, eu fac și record. Eu înainte am mai avut această joacă și foarte tare mi-a plăcut această mașină și m-am decis să mi-o cumpăr. Și de aici chiar cu și niște dealuri mari, că acesta este unul. M-am dat puțin în urmă să iau avânt să pot ridica acest deal. Nu, este l-am ridicat el. Acum deja nu mă cu acest lan tot n-l pot să-mi iau avânt și încerc. Nu cred să-l pot. Se termină combustibil și am murit încă. Da, acest joc este foarte interesant. Vă downloadați și voi. Punem la altă stație, altă mapă. Asta care am jucat foarte puțin pe ea, doar o singură dată. Aceea mașină era mică. Asta este o mașină mai mare și merge. Atunci am oprit în apă, dacă țineți minte. Dar acum nu ne va mai încurca nimic cu așa mare. Mașina aceasta merge peste apă, dar am sărit pe tare și am murit. Restart. Pe această stadie am mers doar 245 de metri.